M-a sunat nașul, domnul... Domnul Pogonici, nașul, da. Așa. Și a insistat în stilul său propriu să facem totuși acest dans, deși mai sunt doar 3 zile până la fericitul eveniment. Erau necesare minim 7-8 ședințe de dans. Dar dacă domnul... Nașul, domnul Pogonici. Pogonici, da, a insistat și a plătit totul în avans, vom începe chiar acum. Așteptăm să vină mirele și pe urmă începem. Păi eu sunt mirele. Și nașul a zis că dacă nu... Taci, iubiță-l, taci. Dragi miri, să începem lecția. Putem să facem un vals, esensul de dans, cu plutire, atitudine. Putem încerca o combinație slow foxtrot cu tango. Bineînțeles, indiferent ce stil de dans abordăm, poziția în pereche este foarte importantă. Și mai ales poziția brațelor partenere. Mireasa în cazul nostru. Mireasa este regina balului. Așa, gentă dacă... Bine. Brațele miresei, deci. Așa. Mirele, bineînțeles, susține brațele partenerei. Așa. În pereche acum. Brațe aici. Mai sus. Așa, mai sus. Așa. Aici, sus, la mirele ochiului. Așa. Mai sus. Așa. Trebuie să fie o linie. Așa. Sus, ușor, vă rog. Da. Bun. Simțim ușor ritmul și ușor balans lateral. Odată. Haideți, ușor. 1, 2, balans. Ușor. Porniți. Bun. Brațele mai sus. Mai sus. Așa. Susțineți brațele, da? Stați, ușor. Domnule Mire. Ricky, cu capa. Domnule Mire, Ricky cu capa, așteptați, vă rog, așteptați. Eu sunt profesorul, da? Bun. Haideți în pereche. Ușor, nu vă grăbiți. Mâinile aici, susținut, da? Bun. Scuzați-mă, vă rog, că va trebui să răspund. E posibil să fie domnul Pogonici. Da. Vals. Nu. Tango. Bea. Tot. Bea pentru că tu nu ai curaj, nu ai atitudine, tot să-l bei. Nu, vă rog frumos, fără alcool. Nu are curaj, nu are atitudine. Noi am fi vrut un tango, dar dacă nu se poate, noi v-am pregătit un dans. Adică eu vreau să fiu o lebădă și el să fie așa un fel de John Travolta, ia uitați. Domnul profesor, o să fie bine, să vedeți că noi am făcut dansul ăsta și e frumos. Eu am o responsabilitate. Dar mai bine vă arătăm. Haideți că o să vă placă, o să fie bine. Haideți. Profesore, gata mă dansul. Hai să vedem ce dracu ați făcut aici. Da. Păi când eu vorbesc tu taci, da? Ai 20 de minute să rezolvi problema. Dacă nu, trimit băieții să-ți ia glanda, da? Hai, profesore, hai, că n-avem timp, hai! Să ia să pun! Domnule Naș, să vă explic. Mireasa mi-a explicat că... Mirele mi-a... Domnul Pogonici, să vă explic. Domnule Naș.
Gata, e, mă,